Salutare, dragi prieteni! Revin din nou cu un scurt video pe TikTok și pe Facebook. În timp ce lucram la această minunată tigaie, ați fost foarte mulți dintre dumneavoastră, ați fost martori când era în lucru pe live. Ei, astăzi am ajuns cu adevărat cu ea la final, gata și curățată. Are și un capac minunat, pregătită pentru a pregăti cele mai bune mâncăruri pentru clientul meu. Așa că rugămintea mea de fiecare dată la dumneavoastră, așa cum o fac deseori pe postările mele, dați o inimioară, distribuire și un comentariu și sunt tare curios să știu și părerile dumneavoastră. Așa că, anticipat, aș vrea să vă mulțumesc pentru toți cei care veți face acest lucru și mă veți ajuta ca să le facem să devină cât mai virale. Dacă considerați că merită aceste produse promovate, atunci vă rog să faceți acest lucru. Vă mulțumesc din tot sufletul meu tuturor celor care o veți face și celor care nu o veți face. E o oportunitate de a ajuta încă o dată meșterii ca și mine să pot să promoveze produsele lor. Să aveți o zi frumoasă și vă doresc tuturor sărbători fericite!